Zi pe neaștii că se consumă zilnic 8-9 roabe de lemne, iar căldură nu se face. Multe lemne rămâne arse în centrală. Haideți să găsim noi soluția la această Eu problemă. zic că neatitii nu lasă ușa deschisă la cenușar și nu se face tirat. Așa se întâmplă și la mine acasă. Nu este vorba de așa ceva. Centrala noastră este automatizată. Ușa la cenușar se deschide și se închide automat. Eu cred că ușa de termopan este explicația la această problemă, deoarece nu există aerisire. Așa se întâmplă și la mine acasă. Când nu aveam termopane și la mine acasă se făcea focul în sobă, dar acum trebuie să deschid ușa sau geamul pentru a se aprinde focul. Nu cred că aveți dreptate, deoarece eu am văzut că ușa la centrală este prevăzută cu găuri de aerisire. Sincer, neatitii nu știe să meargă cu centrala, astfel nu se putea întâmpla așa ceva. Sistemul de aici, Neatitii, a făcut cursuri calificate. Am auzit pe băieții care au venit să monteze centrala că ne trebuie lemne uscate din an în an. Cum să rămână lemnele uscate dacă s-au în ploaie și în zăpadă? Chiar și cele uscate se udă și nu mai pot fi folosite în centrală. Eu cred că ar trebui să construim o magazie suficient de mare pentru adăpostirea lemne. Astfel am avea lemne uscate și nu ar mai fi probleme cu consumul exagerat de lemne și căldură puțină. Cu această magazie am putea construi vestiale pentru fete și băieți. Da, ai dreptate. Astfel am avea și eu o magazie pentru materialele sportive, mingi, plase de volei. Un nou proiect la concursul Școala lui Andrei putem construi magazie de lemne, vestiare pentru fete și băieți și magazie de echipamente sportive. Așa putem rezolva problema și am mai putea rezolva problema lipsei vestiarelor pentru băieți și fete și lipsa magaziei de materiale sportive. Ideile voastre sunt nemaipomenite. Hai să spunem domnului de mate să ne ajute să facem acest proiect. Abia aștept să mergem în tabăra din țara lui Andrei. Am auzit că acolo este ceva deosebit. Victorie!